că am o bluză așa ușor mai indecentă, mai Basic Instinct, mai Sharon Stone Basic Instinct, pentru că mi se tot apleacă. E un maio și mi se tot apleacă și am simțit nevoia să vă spun că în cazul în care mă vedeți revărsându-mă vreun pic, să știți de la ce se datorește toată problema asta. Trecând însă de problema asta și de intro-ul pe care trebuia să-l fac, am astăzi pentru voi un clip cu favorite. Un clip cu favorite exclusiv pe zona de beauty. Stați să iau cutiuța minunată, că o am aici lângă mine. Uite așa, avem aici numai produse cosmetice, numai produse de machiaj, numai produse de îngrijire. Clipul venind ca un soi de răspuns la un alt clip de favorite pe care l-am făcut luna trecută. Te rog, eu stai aici. Și acel clip era dedicat exclusiv produselor non-beauty. Adică începusem eu acolo și vă povestisem despre mâncare, despre filme, despre seriale, despre orice nu includea capitolul de beauty. Pentru că am vrut să fac așa un experiment și să văd cam cum ar prinde dacă m-aș axa pe un clip de favorite care să nu implice produse cosmetice, că în general clipurile astea sunt în majoritate dedicate cosmeticelor. Și am vrut să văd ce iese. Nu a mers extraordinar de bine, însă de data asta am să fac și pe partea de cosmetică și o să vedem de luna viitoare sau de lunile viitoare pe ce format merg mai departe. Am eu așa o presimțire că ăsta cu cosmetice va funcționa un piculeț mai bine și foarte probabil că mă voi reîntoarce la vechiul format care includea și produse cosmetice și produse non-cosmetice. Până atunci însă, astăzi am chestii mișto, minunate, parfumate, mari mirezme, mari odori, mari smacuri, maglavaiser și altele de genul ăsta, însemnând că am să vă vorbesc despre un parfum, despre niște exfolianți, despre niște rujuri, despre o cremă, despre niște geluri de duș, despre niște pensule, multe nebunii, numai și numai din sfera de beauty. Și ca să debutăm așa într-o manieră mirositoare, parfumată, zic să începem cu preferatul absolut. Cred că dintre tot ce am aici, ăsta îmi place cel mai mult. Este ceva ce mi-animă așa sufletul și simțurile de când îl folosesc, însemnând vreo lună, nu cred că sunt două, posibil o lună și jumătate. Și am să inserez pe aici o poză în care să vedeți mai bine la ce mă refer, iar în cazul în care mă urmăriți pe Instagram, știți deja despre ce este vorba, că am mai vorbit despre împuțitul cu pricina, însemnând un parfum. Parfumul este de la, pare rău dacă nu-i pronunț numele bine, dar mă bate complet, Issey Miyake, așa-l cheamă pănentul ăsta, iar parfumul se numește Nectar L'Eau d'Issey Pur, ceva în zona asta. Așa arată sticla, este foarte frumoasă, mă duce cu gândul la o lacrimă, cumva o lacrimă bronzată, dacă vreți, cu capacul ăsta lunguieț aici, partea de jos mai e o chestie, nu știu, un detaliu așa foarte frumos, dar trecând de sticla asta, care e relativ unică, însemnând că nu mai am nimic de genul ăsta prin colecția mea, trecând de asta și mirosul mi se pare relativ unic, cu toate că nu te-ai aștepta, că e un miros cald, plăcut, purtabil, ceva floral, dulce și, slavă Domnului, am destule parfumuri cu tentă de genul ăsta, dar parcă nimic nu seamănă cu cel pe care l-am aici. Am fost super surprinsă când a ajuns la mine, pentru că mă așteptam la ceva extrem de banal, ceva ce am mai simțit, ce am mai mirosit. Nu eram deloc impresionată nici de nume, căci nu mai am nimic de la nentul ăsta cu nume dubios, Issey. Dacă se pronunță altfel, lăsați-mi și mie în comentarii să știu și eu cum e, că m-am uitat așa pe Google, dar poate totuși n-am găsit eu sursa corectă. Deci nu aveam așteptări prea mari de la el, însă în momentul în care l-am simțit, l-am mirosit, l-am aplicat pe piele, a fost așa un moment din ăla Disney, de parcă eram desenele animate, știi, în cenușăreasa sau nu știu, mă topeam așa, știi, a fost minunat. Și să știți că este parfumul spre care întind mâna cel mai des de când l-am, cu toate că mai alternez și cu altele, dar pe ăsta cred că l-am purtat cel mai des în ultima perioadă. Ca să nu fac vreo gafă, să știți că mi-am notat aici pe un așa că mi-am notat pe un linkuleț ceva, notele, să nu vorbesc eu prostii, zic ăștia așa, conform Fragrantica avem așa, notele de vârf sunt pară, miere și bergamot, notele de mijloc sunt trandafir, note de apă și bujor, m-a pierdut la notele de apă, notele de bază sunt cașmeran, ambergris, bănuiesc, lemn de santal, moscalb și violetă. Dintre toate astea, în primul rând, nu știu ce să alea note de apă și așa mai departe, dar eu vreau să vă spun că simt foarte puternic acea pară și acea miere. Cred că astea sunt cele care îl definesc, notele, cel puțin din punctul meu de vedere, sau cele pe care le simt eu cel mai bine. Mi se pare un miros foarte cald, foarte dulce, foarte zemos, pară zemoasă, exact
perele alea coapte, dacă știți cum miros, mirosul ăla specific, care mi amintește într-un fel de copilărie, dar ceva foarte dulce, care totuși nu este sirop, adică nu te intoxică, nu e greoi, nu e ceva ce trebuie să te distanțezi la câțiva metri ca să reușești să treci de persoana care poartă parfumul ăsta, cel puțin din ce am experimentat eu până acum. Nu mi-a zis nimeni că ar fi cazul de așa ceva. Miroase minunat, are o persistență destul de mare, zic eu, cred că undeva în jur de 8 ore, cam așa. N-am stat să măsor la ceas să văd exact, dar în principiu cam așa aș zice, în jur de 8 ore rezistă pe piele. Este minunat, am primit o mulțime de complimente purtându-l, am fost întrebată ce parfum este ăsta și nu pot decât să-l super mega recomand. Și mai găsim o descriere drăguță pe aici, parcă pe Mario nu am găsit-o, stați așa, să vedem, dacă ne-ar și merge netul, v-aș citi, ia, au zis ăștia ceva aici, o mare poezie, ia, stați așa. Așa, fiți atente. Couleur de huissier pur nectar de parfum, petalele se transformă într-o floare ce se deschide, eliberând o picătură ce captează parfumul sau cel mai pur, nectarul acestuia. Mirosul unui fruct, aroma unei flori. Dominique Ropion. Șifoanii boi, bănuiesc, creează gustul natural, o perlă de nectar a căzut în... Își dezvoltă cel mai dulce parfum, mai carnal decât oricând, înflorește pe baza unui acord acvatic, limpede. Deci asta poezie, bă băiatule, Eminescu plânge în pernă. Trecând însă de glumițele mele, este foarte adevărată descrierea asta. Cred că dacă m-ar fi dus capul să compun așa poezie, care probabil e tradusă din altă parte, aș zice că e destul de reală și de axată pe adevăr. Cam așa ceva. Recomand să mergeți să-l mirosiți, încercați, nu știu, o mostră, un eșantion, ceva de genul ăsta, mai ales dacă vă plac mirosurile calde, dulci și relativ tinerești, aș spune, deși nu l-aș încadra neapărat într-o anumită categorie de vârstă. Cred că poate fi purtat cu succes indiferent de vârsta pe care o aveți. Așa că ăsta este primul preferatul absolut, îl iubesc, îmi place super, super mult. Bun, mai departe am o cremă de corp care îmi place super, super mult. Este o miniatură așa, nu e un gramaj foarte mare. Cât ai tu, bă? Nu știu cât are, 75 de mililitri are, deci e un borcanaj destul de micuț. Se numește Sol de Janeiro și îi spune Brazilian Bam Bam Cream, adică este o cremă braziliană, zic ei, bănuiesc că este creată, dezvoltată pe acolo, pe undeva prin Brazilia, care miroase absolut delicios și din câte am înțeles ar conține nu știu ce extract de guarană, asta fiind o plantă tropicală, bănuiesc eu. Nu știu ce e aia, n-am întâlnit niciodată, habar n-am, doar îi știu numele așa, dar aș vrea să vă spun că miroase delicios. Mirosul este absolut demențial și din nou ceva ce nu reușesc să asociez cu nimic altceva, nici cu un produs, nici cu o senzație, nu știu de unde să-l iau. Miroase demențial. Este o cremă de corp cu absorție foarte rapidă în piele, care hidratează super bine, lasă pielea catifelată și am înțeles că ar avea și un soi de șin, așa, adică un luciu, un sidef, nu știu cum să-i spun, pe care eu personal nu pot să zic că l-am întâlnit, poate sunt eu prea chioară și nu am văzut exact, dar nu l-am întâlnit pe pielea mea și să știți că îl folosesc poate nu chiar după fiecare duș sau după fiecare baie, dar măcar de 2 ori pe săptămână încerc să aplic crema asta pe picioare, pe brațe, o masez așa cu mișcări energice în sus ca să activez circulația sângelui și se absorbe imediat și îmi lasă pielea așa de frumos mirositoare și de catifelată, este un vis. Da, mirosul este cel care mă atrage în primul rând. Găsiți cremuța asta minunată la Sephora, sunt convinsă că o au în magazine pentru că am văzut și am să mă uit să văd dacă o au și online, iar în cazul în care o au, vă las bineînțeles link în descriere ca să vă orientați de acolo în cazul în care vă place. Da, vă promit că vă va plăcea cu siguranță. N-are cum să nu vă placă. Miroase absolut demențial. După care, continuând pe tema mirosurilor minunate, voiam să vă arăt o gamă de geluri de duș și deodorant pe care le-am tot folosit în ultima lună și îmi plac super, super, super mult. Fiind vorba de o gamă de la Fa, mega mâncabilă, cu ananas. Gamei îi spune Hawaii Love și arată, uite așa, produsele pe care le am eu. Fiind vorba despre un gel de duș exfoliant, ăsta de aici, are niște particule așa fine care exfoliază bine pielea, după care un gel de duș simplu, exact la fel, exact același drac, numai că nu are particulele alea pe acolo și ar mai fi vorba și de un deodorant, un spray de sub braț, care și că nu conține aluminiu, mă rog, și are același miros de ananas. Acum, vă dați seama, motivul pentru care îmi plac asta este evident mirosul. Au un miros foarte, foarte puternic, foarte, foarte dulce, mie plăcându-mi foarte mult fructele, iar ananasul fiind undeva acolo în top, cred că 3 sau 5 fructe preferate ale mele.
Bineînțeles că am fost extaziată de ăsta. E o plăcere să-l folosesc, face bineînțeles multă spumă, miroase mega delicios, iar după ce mă spăl nu pot să spun că mirosul rămâne cu mine toată ziua, dar măcar o oră, două, parcă tot am senzația că sunt așa un ananas suculent, mai puțin freza aia sexy verde, știți voi ce zic. Recomand cu dragă inimă să le încercați. Ăsta exfoliant, bineînțeles că îți lasă pielea și mai catifelată pentru că, hei, exfoliază și e normal să fie așa. Deodorantul însă nu pot să zic că te protejează în mod deosebit de transpirație, adică nu l-aș recomanda pentru cineva cu o secreție sudoripară abundentă, dar pentru zilele în care nu e foarte cald sau nu ai multă activitate, eu zic că se pretează. Cel puțin în cazul meu, pe ăsta l-am cam folosit, e aproape gol și îmi place super mult. Mai departe am să vă vorbesc și despre o cremă, care de fapt nu este o cremă, este un gel. Ei îl descriu ca fiind un gel booster cu efect de reumplere și de fortifiere de la Vichy. Se numește Mineral 89 și arată, uite așa. Vine în ambalajul ăsta foarte drăguț, într-o sticluță frumoasă cu un degradé elegant aici, dacă vedeți pe partea de jos la bază, este cu un albastru și cu un verde, în timp ce odată ce urci, culoarea se pierde și devine așa transparent incolor. Are pompiță, mă rog, ambalajul este foarte minunat. Mineral 89, îi spune 89 pentru că este alcătuit din 89% apă termală mineralizantă Vichy, care ea la rândul ei este combinată cu un acid hialuronic și aceste ingrediente minunate și mirobolante ajută la acea fortifiere și reumplere a pielii noastre. Trecând însă de asta, ce aș mai vrea să menționez și vă spun lucrurile astea pentru că am fost și la lansarea produsului și de atunci mi-a atras atenția. Produsul ăsta conține 11 ingrediente. Deci, în general, produsele cosmetice, când stai și citești tu toată listoaca aia și te uiți de parabeni și alte nebunii de genul ăsta, ai cam atâta. Paragraf drăguț acolo cu tot felul de chestii. Ăsta însă conține 11 ingrediente pe care nu știu să vi le spun, dar în cazul în care vă interesează le găsiți cu siguranță pe site. Sunt niște denumiri care pe mine mă depășesc, așa că nu mă avânt în ele și am să vă las eu desigur link în descriere pentru ele. Iar aceste 11 ingrediente îl fac un produs cât se poate de curat, așa îmi imaginez cel puțin. Nu are alcool, nu are parfum, e o chestie cât se poate de incoloră, inodoră, fiind un gel care se absorbe imediat în piele și cred că asta este ceea ce îmi place mie cel mai mult, că intră imediat, deci cum l-am aplicat în piele, intră imediat, hidratează super bine, nu lasă peliculă din aia grasă pe piele și parcă tenul se simte cumva mai luminos. Nu știu dacă neapărat regenerat, pentru că la mine nu cred că e mare lucru de regenerat, dar categoric simt o diferență în ceea ce privește aspectul tern al pielii, adică nu mai am acel aspect tern al pielii. Și eu îl folosesc dimineața, întotdeauna dimineața, fie că mă machiez, fie că nu, dar de cele mai multe ori să știți că îl aplic pe piele câteva pompițe, așa, nu știu, zic că iau vreo 2 pompițe, îl întind bine pe piele, încercând să tapotez pe cât posibil, fără să frec așa isteric și se absorbe imediat și nu lasă peliculă grasă și merge de minune și ca bază pentru machiaj. De asemenea, m-am uitat la ei pe site, să vă citesc ce zic și ei aici, ca să avem așa habar. Pentru toate tipurile de piele, întărește bariera naturală de protecție a pielii, fortifiază pielea și o face mai rezistentă împotriva poluării, stresului și oboselei, hidratează, reumple, fortifiază. Aspect neted, strălucire, aspect uniform și așa mai departe. Ne mai spune aici că s-au făcut nu știu câte teste și că, conform acestora, s-a observat că tenul radiază, pare mai luminos, efect de reumplere și așa mai departe. Deci, una peste alta este un produs care ar trebui să le ajute pe acelea dintre noi care au probleme cu somnul, cu oboseala, cu stresul, cele care trăiesc într-un mediu din ăsta aglomerat, poluat și așa mai departe, în cazul în care fumați, în fine, tenul are în general de suferit de la lucrurile de genul ăsta, iar gelul booster Mineral 89 ar trebui să ajute în sensul acesta. Prin urmare, eu îl recomand cu dragă inimă, îmi place foarte mult, îl folosesc și cred că am să-l folosesc până când se duce borcănașul ăsta cu totul. Și ca idee, ca să știți, mai am încă unul. Să fiu sigură. Trecând însă de ăsta și revenind la partea de corp, pentru că m-am dus așa în zone diverse, fără să le iau într-o ordine anume, voiam să vă arăt și un exfoliant pentru corp cu gălbenele, care miroase absolut demențial. Se găsește și ăsta la Sephora și iarăși vă voi lăsa link în descriere dacă găsesc produsul pe site. Dacă nu-l găsesc, îl găsiți cu siguranță în magazine, că, hei, de acolo l-am și eu. Se numește Granado Esfoliante Corporal, nu știu ce. Este tot un produs brazilian, cred, dacă nu e brazilian, e portughez cu siguranță, limba pe care scrie aici e portugheză 100% pe spatele lui, așadar nu prea înțeleg ce scrie, dar eu vreau să vi-l recomand, bineînțeles, datorită mirosului genial. Chiar dacă e un miros din ăsta de plafar, dacă vreți, adică de gălbenele, îmi place super mult. Mi se pare a fi un produs curat, aș zice, cel puțin așa ca miros, pentru că nu e nimic chimic, nu se simte absolut nimic chimic în el. Și cam așa arată, cam atât mai am eu din el. Mamă, este super parfumat, iar, nu știu, textura lui e ca acea
coajă de lămâie, poate combinată cu zahăr, nu știu dacă înțelegeți exact la ce mă refer, dar are o textură foarte plăcută la atingere, exfoliază super, super bine, nu lasă peliculă uleioasă deloc și este un răsfăț, dacă vreți să vorbim așa, un răsfăț pentru simțuri și pentru piele, adică olfactiv și tactil. Se simte super bine pe piele, mi se pare că lasă pielea nu doar exfoliată, ci și hidratată. E foarte, foarte plăcut și îl recomand cu dragă, dragă inimă, încercați-l, măcar mergeți și mirosiți-l, poate găsiți și la gramaj mai mic, mă rog. Bineînțeles, eu am mai vorbit de multe ori despre exfolianții mei preferați, chiar și cei de la Dermacol, chiar și ăștia, chiar și de la Oriflame mai am ceva, dar rămân în continuare la părerea mea că cel mai ieftin și cel mai bun e ăla pe care ți-l faci tu în casă cu mălai și cu un gel de duș, v-am spus de 1.000.000 de ori. Însă în cazul în care nu vă place să faceți mizerie cu mălai, cu geluri de duș și așa mai departe, puteți să încercați asta, este super plăcut și numai de bine am de zis despre el. După care, hai să vă zic rapid de tot și despre o cremă de mâini, și bă, pe care am tot folosit-o în ultima vreme, este aproape goală. Este o cremă de la L'Occitane, arată, uite așa, cremuța asta. Am aici o variantă micuță de 20 de ml, e numai bună de luat în geantă să-ți hidrateze bine de tot mâinile. Înțeleg că este cu concentrat de lapte, de migdale. Nu orice fel de lapte, lapte de migdale, așa, ci că s-ar aplica pe mâini și pe corp. Nu știu de corp, eu aplic în orice caz pe mâini, pentru că în mod ciudat, în perioada asta mi se usucă mâinile și nu pot să zic că înțeleg de ce, adică iarna mai are o logică cât de cât, că atunci e temperatura aia foarte scăzută și e normal ca pielea să nu reziste prea bine, dar acum pe căldurile astea nu prea are logică în capul meu. Dar ca să previn totuși să-mi ajut cât de cât pielea mâinilor, folosesc creme de la L'Occitane, nu neapărat pe asta, mai folosesc și altele, însă toate cremele mele de mâini, cu excepția uneia, sunt de la L'Occitane și sunt super, super bune, mai ales astea micuțe, le arunci în geantă și oricând ai nevoie, pac, pac, n-ai treabă. Se absorbe super repede, hidratează foarte bine, mirosul e unul foarte subtil, nu știu dacă simt eu vreun lapte de migdale. În continuare simt foarte profund mirosul exfoliantului ăluia, dar recomand. Încercați asta dacă vă căutați o cremă de mâini. După care am ajuns și la partea interesantă, partea de cosmetică propriu-zis, adică de produse de machiaj. Știu că sunt cele care vă interesează cel mai tare și am să încerc să sparg piața cu un produs pe care l-ați mai întâlnit la mine pe canal, chiar în repetate rânduri, dar simt nevoia să reîntăresc puțin treaba asta, căci într-adevăr l-am folosit intens luna trecută și m-am reîntors la el. Și sunt unele produse la care mă întorc periodic, schimb, alternez cu ceva, mai testez ceva, dar mă întorc periodic la ele. Așa cum, de exemplu, este acest minunat fond de ten despre care vă vorbesc de când eram eu pe YouTube. Și e vorba de Color Stay de la Revlon, ăsta de aici. Este un fond de ten pe care l-am acoperit de multe ori, n-am să intru în detalii, mai ales că are și un clip dedicat pe canalul meu și în cazul în care vă interesează, căutați acolo în lista mea de videoclipuri pentru că îl veți găsi, dar e super menționat de multe ori. Este fondul de ten la care mă tot reîntorc, indiferent de ceea ce folosesc, indiferent de cât îmi place Power Fabric-ul de la Armani și îmi place, indiferent de cât mi-a plăcut Milani și îmi place, indiferent de cât mi-a plăcut All Hours de la Yves Saint Laurent, mă tot reîntorc la acest Revlon din când în când simt nevoia de el, pentru că este într-adevăr un fond de ten foarte bun, iar raportul calitate-preț, din punctul meu de vedere, este unul nemaipomenit. Vine în sticluța asta așa, dacă vedeți, e aproape gol, are pompiță, din fericire, și să știți că acum câțiva ani nu avea, iar varianta mea este pentru ten mixt și gras, nuanța fiind 180. Are și SPF 15. Iar motivul pentru care îmi place mie atât de mult este acoperirea medie spre mare, aș zice, îmi uniformizează foarte bine nuanța pielii, nu am deloc probleme cu el și doi la mână, fața rămâne mată pentru o perioadă mai lungă de timp. Fiind mândră posesoară acestui ten gras, am constant problema cu sebumul și din cauza asta trebuie tot timpul să găsesc produse care se adresează problemei ăsteia a mea și caut ceva care să-mi țină sub control secreția de sebum. Ăsta este unul dintre produsele care într-adevăr face treaba asta și o face foarte bine și o face la un preț foarte, foarte bun. Și vă recomand nu doar în cazul în care aveți un ten normal, fără prea mari probleme, dar presupunând că vă luptați cu ceva cicatrici sau că aveți roșeață sau că aveți ceva de acoperit, să încercați asta. Este foarte, foarte bun și are un aspect mai natural decât, de exemplu, acel Dermacol. Știți că v-am vorbit de multe ori despre fondul de ten de la Dermacol, care, din punctul meu de vedere, are acoperirea cea mai mare din tot ce am testat eu vreodată, dar nu arată la fel de natural ca ăsta. Acum depinde. Știu persoane cărora nu le place ăsta, care nu se împacă cu el, dar pentru mine a funcționat foarte bine și dacă e un produs pe care îl tot recomand de atâția ani de zile, vă dați seama că e ceva în care chiar cred și pe care încerc să-l împing către voi cu toată puterea, tocmai pentru că sunt șanse foarte mari ca și vouă să vă placă. Eu cred în ei, mă rog. Revlon. Deci ăsta este Color Stay, nu mai detaliez, găsiți tot ce vă trebuie pe canalul meu, dar ca să știți, de vreo lună
Cu asta sunt dată pe față, cel puțin ce privește fondul de ten. După care, continuăm tot la capitolul față și iarăși am început și bineînțeles, trebuia să încep cu primerul. Este un anumit primer pe care l-am folosit în ultima vreme de la Benefit, ăsta de aici. Este același The Professional care poate vă este cunoscut, fiind un produs mai vechi, de câțiva ani, numai că este o variantă nouă, reeditată, ceva în zona asta, pe roz. Dacă știți, cel clasic era cu verde și am să inserez pe aici poza pe undeva. L-am tot recomandat și pe ăla mi-a plăcut, l-am folosit mulți ani, e un produs bun, însă au lansat recent treaba asta cu păr primer nu știu ce, care din punctul meu de vedere e cam același drag. Ei spun că ar conține nu știu ce luciu foarte, foarte discret, ceva ușor perlat, că de-aia îi spune păr primer, ceva ușor perlat. Personal nu pot să zic că observ în mod deosebit acest luciu, perle, nu văd așa ceva la mine pe față, dar îmi place foarte mult pentru că într-adevăr matifiază fața și poate că nu reduce neapărat porii, că tot ăia sunt, dar cel puțin parcă îi mai astupă un pic, nu mai sunt la fel de vizibili, nu știu, sigur că în momentul în care mă demachez tot atâta sunt, dar atunci când îmi aplic ăsta, parcă îi mai reduce puțin și fondul de ten nu se mai așează așa de vizibil în acești pori ai mei foarte mari. Eu îl recomand, îmi place mult de tot și ăsta și la verde chiar nu pot să zic că văd vreo diferență, nu știu ce-i cu luciu, în orice caz, dacă vi luați pe ăsta, dacă vi luați pe la verde, din punctul meu de vedere e același drag. Ei zic aici că ar fi oil free, lightweight, silky, soft pink. Nu știu, cam așa. Deci, primer pentru față, se știe. Apoi, tot pentru față, voiam să vă recomand și niște pensule foarte frumoase și o paletă de blush-uri, bronzuri, așa, începând cu pensulele. Am niște pensule foarte drăguțe, marcă proprie Sephora, care bineînțeles că mi-au atras inițial atenția din pricina ambalajului. Uite, dacă vedeți, sunt foarte, foarte frumoase, foarte feminine, cu mânerul ăsta roz din lemn, nu știu dacă e lemn, dar arată foarte bine, cu scris auriu, cu partea asta metalică tot aurie, iar pensulele sunt ușor murdărele acum pentru că le tot folosesc, ba pentru pudră, ba pentru blush, ba pentru bronzer. Da, să știți că le folosesc zi de zi. Măcar una dintre ele, pasta cel puțin, îmi aplic blush-ul cu ea și mi se pare că merge de minune. Și ce îmi place foarte mult este că nu le cade părul deloc. Au perii foarte moi, foarte, foarte fini. Cred că e păr artificial, m-aș foarte mira să fie natural, dar nu le cad deloc perii și sunt așa de plăcuți la atingere și distribuie așa de bine produsul pe obrajii mei. Nu știu, poate este și o combinație de produs pensulă, dar îmi plac super, super mult. Nu mi s-a întâmplat niciodată să mă trezesc că mi-a rămas vreun fir pe aici, că nu știu, se pierde sau că nu aplică bine sau că nu ia produs ca lumea. Deci îmi plac foarte, foarte mult și sper să nu fie doar o chestie așa la nivelul căpuțului meu, că sunt ele frumoase, însă eu le recomand cu dragă inimă. Asta de aici scrie pe ea că ar fi pentru pudră, iar asta la altă scrie că ar fi pentru blush. Deci, și să știți că vin la set, cred că este set cu încă vreo două pensule, ceva de genul ăsta, pentru fard și cred că mai e ceva pentru concealer, dacă nu mă înșel, parcă e un set de 4. Mie astea îmi plac cel mai mult, pe astea le folosesc cel mai des. Și vă spuneam că vreau să vă vorbesc și despre o paletă de blush-uri bronzere așa. Am ceva un pic mai altfel de la By Terry. Arată, uite așa, paleta asta. Ați mai văzut-o la mine pe canal acum câteva luni și am folosit-o de atunci alternând cu acel Sweetie Pie de la Too Faced, care iarăși este o combinație de bronzer, highlighter, blush, ceva în zona asta, pentru față. Ăsta vreau să vă spun că este cel mai pigmentat blush pe care l-am folosit eu vreodată, astfel încât sunt super atentă în momentul în care îl folosesc, doar așa ating foarte, foarte discret, deci nu cumva să bag pensula acolo pentru că mă vedeți clown mă fac. Uite așa arată, interiorul e foarte frumos, dacă vedeți așa o chestie brăzdată, nu știu cum să-i spun, îi zice Sun Designer by Terry. Sunt bine? Bine. Sunt culori foarte frumoase, este o combinație de culori, sunt niște nuanțe de teracotă, niște corai, niște roșu, maroniu, nu știu, o combinație foarte mișto. Eu de regulă îndesând pensula și amestecând așa un pic, dar nu brutal, fără să apăs, că v-am spus, mă fac de... îmi trebuie 5 săptămâni să-mi curăț blush-ul ăla. Are și o oglindă în partea asta de aici, mă rog, irelevant. Ce vreau să spun este că sunt culori foarte frumoase și foarte, foarte pigmentate și că sunt foarte spornice, adică asta pe mine ar trebui să mă țină măcar un an. De fapt nu, cred că mai mult de atât, e mega, mega spornică. Nu știu dacă se găsesc online, dar de fapt s-ar putea să fie. Mă uit și vă las link-uri în descriere dacă ai de Douglas comercializează produsele By Terry și sunt șanse mari să le găsiți acolo sau dacă nu pe Net-a-Porter.
Continuând însă, tot pentru machiaj, voiam să vă arăt și un spray de fixare a machiajului, faimosul Fix Plus de la MAC, însă cu o mică variațiune, așa, cu un twist, dacă vreți. Este varianta mată, care arată, uite așa. Eu am mai folosit acest Fix Plus în varianta lui clasică, cred că l-ați și văzut de câteva ori pe canalul meu și este într-adevăr un produs care fixează, dar nu cred că este potrivit pentru cineva cu un ten gras ca al meu, însemnând că mie îmi cam lucește fața atunci când îl folosesc pe ăla. Nu imediat, dar am observat că îmi se lucește fața mai repede decât dacă nu l-aș folosi, dacă mi-aș fixa machiajul doar cu pudră. Ei, varianta asta... De la varianta asta, mi se pare că nu îmi lucește fața și că într-adevăr fixează foarte, foarte bine și dă un aspect mai natural tenului. Înțeleg că este dezvoltată sau creată special pentru un ten gras sau, mă rog, care își dorește o fixare din asta mată și cred că se folosește exact la fel ca celălalt, cel puțin eu așa îl folosesc, agit foarte, foarte bine, după care câteva fusturi așa pe față, nu simt să aibă vreun miros sau să facă ceva nasol, efectiv fixează machiajul și îi dă un aspect puțin mai natural. Dacă, de exemplu, aplic prea multă pudră pe față și are aspectul la cakey, dau niște de ăsta pe deasupra și parcă îl mai uniformizează un pic și devine puțin mai natural. Așa că... recomand și pe ăsta și să știți că mai sunt și alte variante. Am văzut că au lansat o mulțime de variante pentru ăsta recent, mai e unul cu lavandă și cu trandafir, cu niște mirosuri deosebite și am să vă las, bineînțeles, link-uri și pentru ele în descriere. Continuând însă, mai am doar câteva produse după care v-am lăsat în pace. Mai am două rujulețe și un produs pentru gene. Pe toate le-ați mai văzut pe canalul meu, dar nu știu dacă am detaliat. Și am scăpat de cutioi, yes! Am prima dată un produs pentru gene, ceva mai ciudățel, despre care v-am vorbit atunci când am făcut clipul cu Andra în care mă machia ea și făcându-mi ea aceste mari nebunii la ochi, venise vorba despre ondularea genelor și spuneam eu că am aceste gene lungi, dar foarte, foarte drept. Ceea ce înseamnă că pentru mine, ca totuși să se vadă că aș avea niște gene, trebuie constant să folosesc fie un cleștișor sau cumva să am grijă să folosesc niște periuțe speciale ale mascarelor pe care le folosesc, astfel încât să obțin puțină curbare pentru genele mele. N-am neapărat nevoie de alungire, dar curbare am nevoie ca de aer, dacă e să exagerăm puțin. Și vă spuneam atunci despre un ondulator de gene electric din colecția lui Karl Lagerfeld cu Model Co, care se aprinde, uite așa, are beculeț. E chestia asta așa, ciudățică, dacă vreți, care funcționează pe bază de baterii și este vorba despre un soi de, nu chiar cleștișor, e efectiv o baghetă cu separator din ăsta pentru gene, cum ar arăta o periuță clasică pentru rimel, pentru mascara, care, odată lăsată la încălzit, îți ondulează genele. Deci o las, să zic, vreo 2 minute să se încălzească, după care efectiv o aplic, uite așa, la baza genelor, apăs puțin, mișc așa cu niște mișcări de zigzag, după care genele parcă sunt un piculeț mai curbate, mai ondulate, capătă un pic formă. Nu pot să zic că le curbează excesiv, adică nu mă aștept acum să am aceste gene curbate la nu știu câte grade, să le dea peste cap de curbate ce sunt, dar totuși se vede o diferență și pot să vă spun că îl tot folosesc, mai ales în momentele în care nu mă dau cu tuș și atunci categoric se vede și mai bine că genele mele sunt drepte, folosesc asta și curbez așa, nu știu, cred că vreo 2 minute las la încălzit, vreo 2 minute am grijă să curbez, dacă nu chiar mai puțin, după care mi-aplic mascara în mod normal și îmi văd mai departe de ale mele. Nu face rău genelor, adică n-am avut niciun fel de problemă, nu mi-au căzut, n-am simțit că mă arde, că mă ustură, nimic de genul ăsta, efectiv încălzește și curbează puțin. Da. Vă las link și pentru asta în descriere. Și mai am încă 2 produse pentru buze, care nu vă sunt străine, dar pe care simt nevoia să insist, căci le-am purtat mult. În ultima vreme am purtat în principiu nude-uri. În vremea asta nude-uri și din când în când câte un corai sau poate câte un roz. Dar de principiu de câteva luni de zile numai așa cred că mă vedeți pe buze, cu nuanțe din astea de nude foarte plăcute și am primit de multe ori întrebări ce port pe buze, ce port pe buze. Problema este că la momentul la care apuc eu să vă răspund, deja au trecut câteva zile, că nu reușesc să mă organizez în timp util și nu mai știu la momentul ăla. Însă uite, acum știu și pot să vă zic. În momentul ăsta l-am pe ăsta de la Sephora, este un lip stain, nuanța fiind 05, e marcă proprie Sephora și îmi place foarte, foarte mult, fiind vorba despre un piersiciu nuduliu, așa, cu ceva sclipiri, dar foarte subtile, e ceva ușor sidefat, dar subtil, nimic care să iasă în evidență. Este mat, bineînțeles, și mi se pare că arată foarte bine pentru carnația mea și în general machiajul pe care mi-l aplic eu, îmi place mult de tot cum vine cu această nuanță.
Nudurile pentru mine sunt un subiect delicat, pentru că alea mai deschise mă spălăcesc total. Deci dacă mă duc spre un nude prea deschis la culoare, prea alb, nu o să funcționeze bine și o să am categoric probleme. Pentru că nu mi se văd buzele, nu se vede deloc, arăt ca și când n-aș avea buze deloc. Însă o culoare de genul ăsta, care e un piculeț mai închisă, dar totuși nu e maro, merge super bine. Și să știți că ăsta rezistă foarte bine pe buze, îl am până seara, se mai duce, normal, în funcție de ce mănânc, ce beau, ce pup, dar rezistă destul de bine și știți că eu sunt fan al lipstick-urilor Sephora, îmi plac foarte mult și recomand. După care, ultimul produs, iarăși unul despre care v-am mai vorbit și îmi place foarte, foarte mult, nu mă așteptam să-mi placă atât de mult, este rujul din colaborarea L'Oreal cu Balmain, nuanța mea fiind Confession. Asta de aici este tot așa un nude mai spre maroniu, care este senzațional. Nu rezistă, bineînțeles, la fel de bine ca un lip stain, da, că e ruj, dar totuși mi se pare că are o rezistență și o culoare nemaipomenită, o aplicare extrem de plăcută, este așa cremos, buttery, dacă vreți, adică untos, super pigmentat, nu e nevoie să insist, nu e nevoie să revin cu nu știu ce linii, să trasez, adică e opac din start și se simte atât de bine pe buze și totuși are finish-ul ăla mat, e nemaipomenit. Dacă ar fi să aleg un ruj mat preferat din toate timpurile, ar fi ăsta, și vorbesc de ruj, deci nu lip stain, ăsta și ăla de la Tom Ford, dacă vă amintiți, v-am arătat eu un corai foarte frumos de la Tom Ford, ce îmi place super mult, dar pentru un preț mai accesibil aș recomanda pe ăsta, deci L'Oreal cu Balmain e beton, îmi place mult, mult, mult de tot și am toate nuanțele din colaborarea asta, dar ăsta este preferatul meu și dacă ați mai fost pe canal știți că am mai vorbit de câteva ori despre el, însă am simțit nevoia să vă reamintesc pentru că astea au fost preferatele de luna trecută, numai cu astea cred că m-am dat ocazional să zic că am mai dat câte un corai. Și cam atât! Astea au fost favoritele despre care voiam să vă vorbesc pentru acest minunat clip. Știu că mai așteptați niște cevauri de călătorie și vor veni, v-am spus că vor veni, aveți răbdare. Dacă a venit ăsta acum, data viitoare vine și celălalt. Asta pentru că vreau să diversific pe cât mai mult și să nu vin cu călătorie după călătorie după călătorie după călătorie, să mai creștem așa un pic suspansul, să mai variem puțin contentul, mai diversificăm, bam bam, poate unora nu le plac alea de călătorie, poate alții mai vor și cu maglavai, știți voi ce zic. Sper că v-a plăcut în orice caz clipul, aștept să-mi lăsați în comentarii care a fost produsul vostru preferat din ce v-am arătat pe aici, dacă ați testat ceva, dacă vă place ceva, desigur dacă aveți vreo recomandare, e binevenită. Acolo lăsați-mi în comentarii, le citesc cu mare drag și răspund și eu pe cât posibil. Mulțumesc tare mult pentru vizionare, să aveți o zi minunată în continuare și abia aștept să ne vedem și data viitoare. Pupici cu Sephora 05 pe buze. Pa!